Un proces pe care l-a urmărit reporterul Digi24 Ioana Ciurlea în direct acum. Ioana, bună ziua! Mai întâi momentul în care a fost pronunțată sentința astăzi, te rog să ni-l povestești. Bună ziua! O ședință de judecată la care am fost prezenți noi, reporterii, și câțiva dintre cei care au descoperit toate aceste erori, istoricii de la Institutul de Cercetare a Crimelor Comuniste, dar și 3 rude ale victimelor, cele care probabil au așteptat cel mai mult această sentință și care ne spuneau că nici măcar nu mai sperau după atâta vreme la un proces, dar mitelași o sentință dată pentru Alexandru Vișinescu. 20 de ani de închisoare au dictat astăzi magistrații Curții de Apel, iar Alexandru Vișinescu va putea să conteste această decizie, însă același lucru pot face și procurorii, pentru că, ne reamintim, la ultimul termen al acestui proces, ei au cerut 25 de ani de închisoare, dar au pus în discuție chiar și sentință pe viață pentru Alexandru Vișinescu, dată fiind gravitatea faptelor pe care el le-a comis. Însă Alexandru Vișinescu are 90 de ani, așadar pedepsa maximă prevăzută de lege în cazul inculpaților de peste 65 de ani era de 25 de ani. Un proces care începea în septembrie anul trecut, așadar a durat câteva luni doar în primă instanță, Ioana. Te rog să ne povestești care a fost atitudinea lui Alexandru Vișinescu de-a lungul acestor luni în care el teoretic era în boxa inculpaților, căci prezent în sală, dacă nu mă înșel, n-a fost decât o dată. A fost Alexandru Vișinescu la mai multe termene ale procesului, însă niciodată nu a vrut să dea o declarație, practic să se apere în fața acuzațiilor ce îi se aduc. A vorbit o singură dată, în urmă cu 10 zile, la ultimul termen al procesului, atunci când a putut lua ultimul cuvânt și le-a spus judecătorilor că el a fost doar un executant al unor ordine și încerca cumva să-și împartă responsabilitatea faptelor și cu cei de la Administrația Națională a Penitenciarelor. Așadar, Alexandru Vișinescu s-a prezentat la câteva dintre termene, a făcut doar act de prezență în sala de judecată, mereu avocata a vorbit în numele său. Și dacă ne reamintim despre reacțiile lui de fiecare dată când noi, reporterii, am încercat să obținem o declarație din partea sa, de fiecare dată a fost destul de agresiv, a încercat să lovească camerele, a încercat să-i lovească și pe reporteri, spunând în primul rând că nu are de ce să-i pară rău, pentru că el nu a greșit cu nimic, nu se simțea practic vinovat. De altfel, astăzi chiar și istoricii și rudele victimelor spuneau pe holurile Curții de Apel că Alexandru Vișinescu nu conștientizează exact ce a făcut, de aceea nici nu regretă. Descuia celula și intra cineva, era obligat să te întorci cu fața la perete. Nu aveai voie să stai în timpul zilei pe pat, de exemplu. Era interzis, patul era tabu. Victoria morală e de partea victimelor lui Vișinescu. Pentru mine, mai important decât numărul de ani, este faptul că s-a constatat în sfârșit, printr-o hotărâre judecătorească, faptul că astea sunt crime. Vișinescu nu pare să conștientizeze nici faptul că a fost rău ce a făcut, nu a colaborat absolut deloc. Era total nedrept să plece din lumea asta, fără măcar să aibă cel puțin aceste emoții. Știți o vorbă care spune mai bine mai târziu decât niciodată. E târziu, sigur că e târziu. Dacă suferința celor de la Râmnicu Sărat costă 300.000 de euro, atunci am o mare dezamăgire. Sper ca cei care au primit sumele acestea să le folosească tot în scopul prezervării unei culturi a memoriei.